God bless you. Jesus loves you. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sunt aici la birou, inspectoratul de la hotel, de la Bago din Thailanda. Și Dumnezeu să vă întărească. Slăvit să fie numele Domnului, că am ajuns cu bine în Țara Sfântă. În Israel am fost de 2 ori în Țara Sfântă și la zidul plângerii. Dumnezeu să întărească și Dumnezeu să ne păzească la călătoria pe acest pământ, la plecare și la venire. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ești Dumnezeu plin de dragoste și de iubire. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu bun și credincios. Te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi, Doamne. Te laud, Doamne, că Tu auzi cu urechile Tale auzirile noastre și rugăciunile noastre prin voia Ta. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ești Dumnezeu. Îți mulțumim că Tu nu te schimbi niciodată, dar nu ne schimbă mereu. Dar Tu ești Dumnezeu plin de dragoste și de iubire. Slăvit să fie numele Tău. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu plin de dragoste și îți mulțumim, Doamne. Te laud că Tu nu te schimbi niciodată, Doamne. De aceea îți mulțumim, Tată, că Tu ești Dumnezeu plin de har, de dragoste și de iubire, Doamne. Slăvit să fie numele Tău. Îți mulțumim, Doamne. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră și de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi ispită și ne izbăvește de ce rău, ca Te este împărăția și puterea și slava în vecilor. Amin. Slăvit să fie numele Tău. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ești plin de har, de adevăr. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu plin de dragoste. Te laud că Tu ești plin de har și de adevăr. Slăvit să fie numele Tău. Îți mulțumim, Doamne, pentru prezența Ta. Îți mulțumesc pentru autoritatea Ta, Doamne. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu, că Tu nu te schimbi. Și îți mulțumim, Doamne, că Tu ești Domnul meu și Salvatorul meu. Slăvit să fie numele Tău prin harul Tău. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu, că Tu nu te schimbi. Și îți mulțumesc, Doamne, că la Tine e tot pământ. Doamne, îți mulțumesc pentru harul Tău, îți mulțumesc pentru iubirea Ta și îți mulțumesc, Doamne, că la Tine e totul, Doamne. Ai milă de mine, păcătos, că numai înainte am păcătuit și numai înainte am făcut numai rău, dar Tu ești drept în hotărârea Ta, Iisuse, Doamne, și îți mulțumesc că Tu mă păzești la plecare și la venire. Îți mulțumesc, Domnul meu și Salvatorul meu. Slăvit să fie numele Tău și îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai dat prin harul Tău, prin iubirea Ta și peste tot ce mi-ai dat prin dragostea Ta. Te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi niciodată. Te laud, Doamne, că Tu m-ai păzit la plecare și la venire toată viața și îți mulțumesc că Tu ești cu mine și aici în Thailanda, în Bago. Oriunde mă duc în lumea asta, Tu ești cu mine și mi-ai pus mâna peste mine și mi-ai păzit la plecare și la venire. Îți mulțumesc, Domnul meu și împăratul meu, și îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai dat prin dragostea Ta. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumesc, Tată, prin voia Ta, prin autoritatea Ta, Doamne, și îți mulțumesc, Doamne, că la Tine e tot pământul, Doamne. Slăvit să fie numele Tău, slăvit să fie numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului, prin dragostea Ta, prin autoritatea Ta. Te laud că Tu nu te schimbi niciodată. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu care Tu faci cum vrei cu fiecare. Și îți mulțumesc, Doamne, îți mulțumesc pentru iubirea Ta, îți mulțumesc pentru dragostea Ta și îți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce mi-ai dat prin harul Tău, prin dragostea Ta, prin înțelepciune. Umplă-mă cu înțelepciunea Ta, umplă-mă cu dragostea Ta și umplă-mă cu tot ce mi-ai dat prin voia Ta. În numele Domnului Iisus Hristos te laud, te preamăresc toată viața, de aceea te laud și cânt tot adinsul. Doamne, știu că Tu mă păzești toată viața câte zile mai am și îți mulțumesc, Doamne,
că sunt în țara sfântă. În Israel am fost la zidul plânge și m-ai păzit, de aceea îți mulțumesc toată viața că m-ai păzit cu avionul dus întors, cu Wizard, slăvit să fie numele Tău, te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi și-ți mulțumesc, Doamne. Slavă Ție, Doamne, slăvit să fie numele Tău, de aceea îți mulțumesc, Doamne, îți mulțumesc, Părinte iubit al dreptății, centru vieții mele, te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu cerul și al pământului și al milei, Doamne, te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu mare, Doamne, și-ți mulțumesc, Tată, că la Tine e tot pământul, Doamne, slăvit să fie numele Tău și-ți mulțumesc, Doamne, te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu plin de har și de adevăr, Doamne, slăvit să fie numele Tău și-ți mulțumesc, Tată, că Tu ești Dumnezeu cel și al pământului, slăvit să fie numele Tău, te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi, te laud că Tu ești sfânt, sfânt de 3 ori, de aceea îți mulțumesc, Tată, că Tu ești Dumnezeu mare și sfânt și îți mulțumesc, Domnul meu și împăratul meu, îți mulțumesc pentru dragostea și harul Tău, prin numele Domnului Iisus Hristos te laud, te înalt toată viața, te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi. Te laud, Doamne, că Tu ești plin de lumină, de dragoste și de iubire adevărată. Slăvit să fie numele Tău. Îți mulțumesc, Domnul meu și împăratul meu. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție numele Tău și îți mulțumesc, Tată, că la Tine ai dat pământ. Slăvit să fie numele Tău, de aceea te laud toată viața și-ți mulțumesc. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumesc, Tată, prin voia Ta. Amin. God bless you. Jesus loves you. God bless you. Fiți binecuvântați de Domnul Iisus. Toate țările lumii acesta, slăvit să fie numele Tău. Prin numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumim. Prin dragostea Ta și prin harul Tău ce mare sfânt. Mulțumim, Domnule. Te laud, Doamne, că nu te schimbi niciodată. Te laud, Părinte iubit al dreptății centru vieții mele. Te laud, Doamne, că Tu faci minuni și-ți radiază. Te laud, Doamne, că nu te schimbi și-ți mulțumim, Doamne, că Tu ești Dumnezeu Sfânt, că Tu rămâi în veci în vecilor și Tu ești plin de dragoste, de milă și de har. Slavă Ție, Doamne, și-ți mulțumim că Tu ești Dumnezeu cerului și al dragostei. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu, ca nu te schimbi niciodată. Și-ți mulțumim prin harul Tău și prin dragostea Ta, slăvit să fie numele Tău. Slavă Ție, Doamne, și-ți mulțumesc că m-ai păzit la plecare și la venire. Amin. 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 God bless you. Jesus loves you.
Slăvit să fie numele Domnului vecii vecilor. Dumnezeu este tatăl meu și mama mea adevărată. Acolo sunt părinții mei cei cu adevărat. El e împăratul împăraților și regea regilor. El e tatăl meu și Dumnezeul meu. Slăvit să fie numele tău în vecii vecilor. Amin. Te laud, Doamne, că Tu nu te schimbi niciodată, dar nu ne schimbă mereu. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu plin de dragoste, de milă și de pace. Te laud că Tu ești Dumnezeu sfânt, sfânt și nu te schimbi. Și îți mulțumim, Doamne. Te laud că Tu ești sfânt, sfânt. Te laud că Tu ești Domnul meu și Salvatorul meu. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu mare și sfânt. Îți mulțumim, Doamne, că la Tine tot pământul. Te laud, Doamne, că Tu ești Dumnezeu Creatorul lumii. Tu ești plin de har și de adevăr și îți mulțumim. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumim, Tată, prin voia Ta. Slavă Ție, Doamne, că sunt în Bangkok, în Thailanda, la hotel de 5 plus work. Domnul să vă binecuvânteze, România, Cluj-Napoca. Cluj-Napoca, unde m-am născut eu în Cluj. Napoca, sunt clujanul, Domnul, slăvit să fie numele Tău în vecii vecilor. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumim. Amin, amin, slavă Ție. God bless you. Jesus loves you. La Tine venim cu tot atinesul. Dacă trebuie să trăiesc pentru Tine și dacă mor, să mor pentru Tine. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumesc că Tu ești cu mine fiecare